Bună ziua, dragii mei! Mă numesc Muntean Dorio, pentru cine nu mă cunoaște, și aș vrea să vă aduc la cunoștință câteva lucruri pe care mi le-a spus Dumnezeu. Dumnezeu îmi vorbește de mulți ani de zile și de data aceasta mi-a vorbit, era în toiul zilei, ora 12, și mi-a zis: ia și scrie. Înainte să încep să vă spun aceste lucruri pe care mi le-a spus Dumnezeu, am să vă citesc un verset din Biblie. Lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, faceți cunoscut printre popoare isprăvile Lui. Cântați, cântați în cinstea Lui, vorbiți despre toate minunile Lui. Făliți-vă cu numele Lui cel Sfânt, să se bucure inima celor ce caută pe Domnul. Alergați la Domnul și la sprijinul Lui, căutați necurmat fața Lui. Amin. Dumnezeu să fie slăvit, Dumnezeul cel mare, Creatorul cerurilor și al pământurilor. Eu am să vă spun câteva lucruri despre mine și apoi am să vă spun ceea ce am primit de la Dumnezeu pentru țară. Eu, de pe timpul comunismului, de pe timpul lui Ceaușescu, în 88, am început să am o viață spirituală, să am o viață alături de Dumnezeu, să-mi pun întrebări și când tot timpul acesta am studiat Biblia și tot ceea ce vine, toate poveștile despre Dumnezeu și toate cărțile și de știință și tot ce înseamnă Dumnezeu. Având o relație personală cu Dumnezeu, după atâția ani am ajuns la concluzia că lumea aceasta în care trăiesc, nu e pentru mine. Am vrut, cu alte cuvinte, să mă fac puznic, să ies din lumea aceasta, să iau o viață pe cont propriu, să ies din sistem, să nu mai am servici, să nu mai depind de societatea în care trăiesc. Chiar mă hotărâsem, începusem prin octombrie să văd în ce parte să mă duc, în ce parte să o iau, să mă duc în România, să mă duc în Grecia, în Portugalia, unde aș putea să trăiesc singur, să-mi cultiv bucata mea de pământ și să nu mă deranjeze nimeni și cu ce-mi dă pământul, cu aia să trăiesc, să nu mai depind de sistem. Am un prieten care deja a ieșit din sistem, s-a mutat în Portugalia și acolo trăiește pe cont propriu și mă gândeam și eu să fac acest lucru. Dar în ultimii 2 ani am primit foarte multe informații, foarte multe noutăți, foarte multe informații, foarte multe adevăruri, cel puțin așa le consider eu adevăruri, informații despre lumea în care trăim, despre sistemul în care trăim. A mai venit și pandemia asta și am zis gata, eu mă pregătesc să ies din sistem. Am încheiat orice relație cu prietenii, vreau să șterg Facebook-ul și toate rețelele astea de socializare. Efectiv, n-am mai vorbit cu prietenii pe care îi aveam. Și pe la sfârșitul lunii noiembrie, Dumnezeu îmi vorbește și îmi spune: unde vrei tu să pleci din lumea aceasta? Eu tocmai pentru o vreme ca aceasta te-am creat, să vorbești poporului meu și să le spui cuvintele mele. Da?
și ia și scrie imnul, noul imn național al României. În timp ce era 12 ziua, nu cred că sunt nebun, 12 ziua, ne-am scris aici pe un carnețel așa cum am putut, un verset, celelalte versete nu am vrut. Eu eram hotărât să ies din sistem, să ies din toate și Dumnezeu îmi zice, ia și scrie imnul național și cum va fi viitorul României, că va fi bine. Și mi-arată cum va fi viitorul României, îmi arată cum, îmi arată, îmi spune, aud imnul național și am tot așteptat. Am zis, nu vreau să fac lucrul acesta, dar nu mai pot rezista. Nu mai pot, simt că explodez. Dacă nu vorbesc și dacă nu vă spun toate lucrurile acestea, informațiile pe care le-am primit, simt că explodez, simt că mă îmbolnăvesc. Și de aceea acum m-am hotărât să vi le spun. Deci, despre țară. Țara va fi condusă de 10 persoane spirituale persoanele acestea se va numi Consiliul Național de Conducere a Țării. Deci țara va fi condusă de 10 persoane spirituale. 10 persoane sfinte, 10 persoane spirituale, 10 persoane curate, oneste, drepte, bune și sfânte. Și mi-a zis, apucă-te și construiește și caut aceste 10 persoane pe unde sunt. Eu i-am dat numele de Consiliu Național de Conducere a Țării. Mi se pare că sună bine. Un Consiliu Național de Conducere a Țării. Țara va fi condusă de 10 persoane care vor decide ca și unul singur. Acum o să mă întrebați cum pot 10 persoane să decide ca și unul singur. Când ai un anumit nivel spiritual, cu ceilalți te înțelegi fără să vorbești. Te înțelegi și gata. Deci știi dacă e bine sau nu, o decizie luată, dacă e bună sau nu e bună, știi dacă face bine, e onestă, e constructoare, deci știi lucrurile acestea. Și acum sarcina mea este să încep să adun aceste persoane, să le caut pe unde sunt, pe munți, pe puznici, sunt pe mănăstiri, pe unde, cine știe pe unde se ascund. Sunt oameni care au înțeles și ei ca mine că nu fac parte din acest sistem și atunci au renunțat să mai trăiască în această lume. Dar lucrul acesta nu îl voi putea face singur. Am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Deci fiecare care mergeți pe munți, care cunoașteți câte un om credincios, câte un puznic, vă rog să-l întrebați, vă rog să luați legătura cu el și să-l întrebați dacă i-a vorbit Dumnezeu și dacă trebuie să vină să ia hamurile țării și să conducă această țară. Țara se va schimba, va fi bine. România va fi foarte bine. Se va schimba totul trebuie schimbat. Se va schimba învățământul, se va schimba se vor schimba spitalele, sănătatea va fi pentru oameni, se va vindeca și sufletul, nu numai rănile, se vor face autostrăzi, va fi altfel. Țara va fi,
nu se va mai face politică. Deci politică nu se va mai face. Vor fi aceste 10 persoane care vor fi ca un conducător, ca unul singur, fiecare vor avea câte alte 10 persoane care vor fi practic Parlamentul și Guvernul, Parlamentul 50 de oameni, Guvernul 50 de oameni, vor fi oameni aleși pe meritocrație. Deci cei care sunt capabili, sunt spirituali, au dorința să facă ceva pentru țară, vor fi testați, vor fi aleși și dacă corespund, vor conduce țara. Cu această problemă de 10 oameni, cred că am rezolvat și problema trădării. Că la români e ceva, cum să zic, sport național. Trădarea conducătorului. Așa unul trădesc, dar 10 e mai greu. Da? Se vor face legi în folosul omenirii, în folosul poporului, deci totul va fi altfel. Se va schimba numele țării și imnul național. Acum, da, vă mai spun câteva cuvinte despre cum am putea să mă ajutați. Cum ați putea să mă ajutați să luăm legătura cu aceste persoane, să-i căutăm, să vedem pe unde sunt. Cei care doriți, care aveți pe inimă lucrul acesta, care vă mai iubiți țara, că și asta e o problemă. Cei care își mai iubesc țara, cei care mai sunt patrioți, cei care mai vor să schimbe ceva. Și mă întrebați când se vor întâmpla toate acestea. Deci după ce am făcut acest Consiliu Național de Conducere a țării, după ce vom găsi cele 10 persoane și cei 100 de parlamentari și da, va fi Parlamentul și Guvernul, da, le zicem parlamentari, după ce vom alege cei 100 de colaboratori, dacă vor fi colaboratori, salariile vor fi doar deci tot ceea ce ne trebuie va fi cât să avem de mâncare, pentru că noi, fiind oameni spirituali, nu avem nevoie de bani, nu avem nevoie de bogății, nu avem nevoie de putere, nu avem nevoie de slăvire. Deci noi vom face numai ce e nevoie pentru folosul țării și folosul oamenilor. Oamenii vor scăpa de sărăcie, se vor face case, se va face tot ceea ce este necesar pentru ca fiecare om să aibă ce-i trebuie. Acesta va fi o perioadă de trecere, da? O perioadă de tranzit, cum ar veni. După perioada de tranzit vor dispărea și banii. Da? Problema banilor, o să vă spun, știu că e problemă dureroasă. Numai de bani să nu-i vorbești românului, în rest poți să-i spui orice. Dar banii vor dispărea și acest o să vă explic în alt video. Nu vreau să-l fac filmate prea lungi. Da? Pe mine o să mă contactați. Deci vă dați seama că nu răspund la niciun mesaj pentru că n-are rost să răspund la mesaje când vorbesc așa ceva. Vă dați seama ce mesaje mi se vor scrie, că sunt nebun, că ce Dumnezeu, că cum vorbesc cu Dumnezeu, de oameni și oameni, așa, dar pentru cei ce cred, da? Pentru cei ce
se încred în ceea ce zic. Vă rog să mă ajutați să căutăm aceste 10 persoane. Și o să mă întrebați cum vorbesc cu Dumnezeu. Vorbiți și voi. În fiecare dimineață vorbesc cu Dumnezeu. Voi nu aveți timp să stați să-L ascultați pe Dumnezeu, că Dumnezeu vă vorbește în fiecare zi. Dar nu aveți timp să stați să îl ascultați pe Dumnezeu, pentru că sunteți prinși în sistem și sistemul este făcut să nu vă dea posibilitatea să ascultați de Dumnezeu. Aceste lucruri se vor întâmpla când vă veți sătura de hoție, când vă veți sătura de acest sistem în care trăiți, când vă veți da seama de ce se întâmplă în lume, ce e cu sufletele voastre, ce intenții sunt cu țara noastră. Da? Deci când vă veți sătura de toate aceste, când vă veți sătura de viața pe care o aveți acum și de cei care vă conduc, atunci o să ziceți, poftiți voi toți, voi cei 10, Consiliul Național de Conducere a țării, poftiți voi și conduceți-ne în continuare. Cum se va face lucrul acesta? Foarte simplu. Când o să vreți să aflați, vă voi spune. Cum se poate să faceți să schimbați conducerea unei țări? E foarte simplu. Când vă veți hotărâ, mă întrebați și vă voi spune cum se face o schimbare. Da? Până atunci o să încep în primăvară, va trebui să-mi cumpăr un camper și să străbat toată România, să mă duc pe Grecia, pe la mănăstiri, pe munți, cei care se găsesc acești 10 oameni spirituali. Da, va fi greu, dar nu imposibil. Da? Din primăvară o să încep să umblu. Da? Eu spuneam, până la sfârșitul lui noiembrie eram într-o călătorie și am auzit aceste informații, 12 ziua, nu noaptea, nu în somn, ziua. Așa? Am apucat să scriu aici așa, repede, niște măzgăleli cu imnul național. Da? Imnul național se va cânta în fiecare dimineață. În fiecare dimineață la ora 9 se va cânta imnul național. În fiecare dimineață se va spune rugăciunea Tatăl nostru, da? Transmisă de o televiziune românească care va fi Nașul TV, va fi televiziune națională. Pentru că acea televiziune nu minte. Da? Apropo, Mălin Bot va fi desemnat jurnalistul anului 2019-2020. Da? Un jurnalist independent care a spus adevărul, n-a greșit cu o virgulă. Tot ceea ce a spus, așa a fost. Da? Deci, bineînțeles, dacă va dori domnul Radu Moraru să fie președintele
sau patronul televiziunii naționale, da? Dar până atunci l-aș ruga să ne ajute și pe el în această problemă. Acum, dragilor, gândiți-vă că e ora 9 dimineața, eu am să vă dau comanda și veți auzi pentru prima dată primul verset al imnului național, noul imn național. Da? Țară drept, mâna dreaptă pe inimă, ascultați imnul național. Când pământul a fost creat, acest loc sfânt ni s-a dat. Dacia se numește, poporul ales pe el trăiește și lui Dumnezeu îi mulțumește. Dragii mei, acesta este prima strofă din noul imn național al țării. Restul vă facem împreună. Eu nu sunt poet, fraților. Acestea sunt versete care mi-au venit din univers. Eu nu sunt, până am scris niciodată o poezie. Așa că vă rog pe dumneavoastră să-i faceți muzică și împreună să facem și celelalte 3 versete. Deci încă 2-3 versete. Da? Nu versete, da, strofe. Încă 2-3 strofe. Da? Deci, toată țara se implică în continuare să creăm imnul național. Mie mi-a fost dictat tot, dar poate mai mi-aduc aminte un verset. N-am reușit să-l scriu, poate nici n-am vrut să-l scriu. La momentul acela nici n-am crezut că vă voi aduce în fața dumneavoastră această strofă. Da? Deci, muzicienii, poeții, cei care aveți inspirație, da? Începeți, vă rog frumos, și împreună să terminăm imnul țării. Da? Da? Țara se va chema Dacia și gândiți-vă, țara mea are, da? Țara mea are. Mă gândiți ce are țara noastră. Vai de capul nostru ce mai are țara noastră, da? Dar trebuie să facem noul imn național al țării și o să reușim, da? O să mă contactați pe Skype, da, Doriu Muntean pe Skype, pe celelalte, pe Messenger, pe Facebook, nu răspund, da? Nu răspund la mesaje. Nu cred că cineva ar avea chef să răspundă la mesajele care îmi vor veni acum, dar pe mine nici mă interesează. Să știți că toți cei care scrieți mesaje negative, să știți că eu vă iubesc mult de tot, sunt de acord cu tot ceea ce spuneți, da, eu vă iubesc, știu că sunteți plătiți, da, că din asta trăiți, știu că sunteți plătiți de alții ca să denigrați, da, dar eu vă iubesc pe toți. Vă dați seama ce oameni să stea într-o garsonieră sau acolo unde stă și bucuria lor cea mai mare să denigreze pe alții. Da? Dacă unul vorbește cu Dumnezeu, să-l denigreze. Cum vorbește el cu Dumnezeu? Da?
Deci de aceea nu o să răspund la comentariile dumneavoastră, eu le accept pe toate, din nou vă spun că vă iubesc. Și dacă cineva va dori să mă ajute să terminăm imnul național, pe Skype ne întâlnim, vom vorbi și vom face împreună imnul național. Da? În privința da, problemele acestea mi s-a mai... Deci școala va fi altfel, da? Deci tot ce am fost învățați noi până acum tot a fost fals. Tot a fost fals, totul a fost doar să ne prostească, da? Și se va învăța numerologia antică, ciclicitate, teoria del precedente, da, legea cauză-efect, legile zalmoxiene, se vor învăța alte materii care până acum nu s-au mai învățat, da? Și v-am spus, toate acestea se vor întâmpla când vă veți decide să schimbați ceva. Să mă întrebați cum se face, v-am spus, e foarte simplu. Dar împreună vom găsi aceste 10 persoane, după acele 100 și la treabă. Da? În următorul video am să vă spun, deci deja a trecut destul de mult timp și nu vreau să vă plictisesc. În următorul video vă voi da cele 10 întrebări pentru cei care vor vrea să fie miniștri. Deci miniștrii vor primi, cei 100 de miniștri vor primi 10 întrebări. Aceste 10 întrebări vor fi prima fază a selectării. Cine răspunde la ele? Fi prima fază a selectării, deci. Și după aceea vor primi 50 de întrebări și vor răspunde la ele. După aceea 100 și după ce au răspuns la aceste întrebări, atunci se va decide cine merită să fie ministru, să conducă țara și cine nu. Da? Eu vi le spun. Deci în următorul video. Acest video v-am spus câte ceva despre cum va fi organizată țara, v-am spus imnul național, în următoarele vă voi spune întrebări și alte probleme care se vor ivi. Vă voi ține informați cine a răspuns la întrebări, cine vrea să participe, numele, prenumele, deci nu avem secrete. Vă voi spune când am găsit primul om sfânt din cei 10. Da? Deci vă voi ține informați. De acum încolo o să fac mai des mai des video. Nu fac live pentru că nu ne potrivim nici cu ora, nici nu-mi place să fac live, să primesc comentarii, așa că îl voi pune pe YouTube. Numai pe YouTube. Îl voi pune Dorio61, se va chema Dorio61, două limbi naționale al țării. Acest filmat. Da? Vă mulțumesc că
ați avut răbdare cu mine și ați ascultat acest filmat. Eu nu am vrut să-l fac. Vă repet. Și așa, ca o concluzie, m-am dus în Acașe să văd ce răspuns primesc. Și a zis, am primit răspunsul că tu trebuie să fii ca Noe. Tu ai primit un ordin, da? Și trebuie să-l execuți. Lui Noe s-a spus, fă o barcă, că va veni ploaia. Și n-a fost treaba lui dacă vine ploaia sau nu. El a trebuit să facă barca. Același ordin l-am primit și eu. Începe și vorbește oamenilor și spune-le ce știi, spune-le ceea ce primești și de restul mă ocup eu. Da? Deci eu fac barca. Restul face Dumnezeu. Da? E în Biblie un paragraf unde vorbește Gamaliel. Da? Gamaliel vorbește în fața Consiliului după ce a fost prins Pavel și le spune la farisei, oameni buni, au venit unul și altul și a spus că e de un nou Iisus și Dumnezeu și așa mai departe și pe ăla l-ați omorât și pe ăla l-ați distrus. Și au venit oamenii aceștia, Pavel și cu cine mai era acolo, și zice, dacă lucrarea e de la Dumnezeu, să nu luptați contra Dumnezeu și lucrarea va propăși de la sine. Dacă nu e de la Dumnezeu, lucrarea se va încheia. Așa vă spun și eu. Dacă e de la Dumnezeu și Dumnezeu vrea ceva pentru țara noastră, atunci această lucrare va merge înainte. Dacă nu, se va opri. Da? Om trăi și om vedea. Eu vă mulțumesc și vă rog să distribuiți acest mesaj dacă vi s-a părut interesant, dacă vreți să se facă o schimbare în țară, începem să o facem. Da? Dacă nu, eu vă mulțumesc